Eu mă bucur foarte mult când văd niște doamne aici, niște femei, pentru că mi se pare că ele pot să aducă ce lipsește de identitate când oamenii nu mai au încredere în țara lor, în identitatea lor. Și aveți un rol extrem de important de jucat, pentru că voi, bine, nu vreau să spun banalități cu viața, cu asta, dar sunt niște totuși probleme mari în România și femeile trebuie să facă față. Avortul este o problemă foarte mare, să știți, a doua țară din lume, pe rata, adică e grav de tot. Adică nu e vorba de a interzice avortul, să nu înțelegeți greșit, e vorba de a... E ceva totuși dramatic și trebuie să se oprească asta. Faptul că familiile, chiar familiile bogate, nu mai vor copii, adică nu înțeleg că e o greșeală de fapt, pentru că asta este fericirea și ei nici nu-și dau seama, adică sunt niște lucruri de bază care s-au pierdut și femeile pot să-l aducă. Copiii trebuie făcuți cât mai devreme, nu cât mai târziu. E foarte ușor să au carieră și cu copii, mai ales în România. Adică vă dați seama că franțuzacele au 3 copii și nu există bonă, trebuie mereu să te lupți așa și sunt mult mai luptătoare. Când de fapt aici totul e vorba de standard, te raportezi la ceilalți, pentru tot te raportezi la ceilalți, pentru că totuși trăim mai bine decât în eviul mediu, nu? Suntem de acord și toți avem impresia că nu e bine. Și atunci e vorba de, mereu este ceva relativ, ne comparăm cu ceilalți. Imediat când ai un copil în România, deja toată viața ta s-a schimbat, nu mai trebuie să ai grijă de tine, copilul nu mai are limite, face absolut tot ce vrea, nu te lasă dormi, adică nu e în regulă, aceste lucruri nu sunt în regulă din punctul meu de vedere. E bine, în România copilul este în centrul vieții, e un lucru foarte important, dar trebuie și totuși ca el să poată să aibă alte cadou, care sunt frați și surori, trebuie să-i dăm niște limite, pentru că dacă nu, familie nu mai au curaj să facă alt copil, dacă nu dăm timp de un an pentru că ai un copil în casă, știți? Adică sunt niște lucruri care sunt importante și, cum am spus mai devreme, eu le-am moștenit, eu am văzut cum fac toți în jurul meu și aici a fost o ruptură. A fost o ruptură de cultură, de practică. Știți, nu e ceva care nu a fost o continuitate. Și faptul că s-a pierdut această continuitate, generațiile sunt bulversate. În Franța este foarte clar. Când suntem la părinții mei, tatăl meu este șeful. Adică el ce spune... da. În România este tânărul de 20 de ani care este șeful. La restaurante, în Franța, vezi, toate restaurantele sunt pline de oameni de 50-60 de ani, pentru că ei au puterea financiară. În România, oamenii de 50-60 de ani sau 40 dau banii copiilor, ca ei să se ducă la restaurant. Bine, asta probabil e un lucru bun. Dar vreau să spun este că în Franța și în Occident, în general, faptul că s-a păstrat această continuitate și s-au moștenit multe lucruri, face că cei care spun cum trebuie să voteze, de exemplu, sunt cei de 50-60 de ani aici, generațiile sunt bulversate, cei care au 50-60 de ani nu mai înțeleg în ce lume trăim și de fapt sunt tinerii care le spun lor cum să voteze, adică ei nu pot să aibă o valoare adăugată, în sensul că experiența lor de viață nu e importantă. Ei nu pot să vă spună, vezi, e bine să faci așa, pentru că tinerii nu îi vor credea. Nu îi vor credea pentru că nu există această continuitate. S-au bulversat prea mult lucrurile și atunci e o moștenire întreagă care s-a pierdut. Și faptul că s-a pierdut, de fapt, se simte în societate, pentru că oamenii sunt mai puțin bogați, adică nu vorbesc de bogăție, dar nu mai au o experiență socială de comunitate care s-a moștenit de secole. Nu știu dacă vă înțelegeți. Și atunci eu aș dori și eu să spun anumite lucruri și să spun mai ales la femei cum cred că ar trebui ele să gestioneze adică fără să dau lecții, să nu mă luați că și, dar v-am spus ce am învățat și eu și să dau și eu mai departe. Am învățat și eu, nu numai de la francezi, ci de la americani. Vă dau un exemplu. Primul nostru copil s-a născut în America.
Eu știam așa intuitiv cum trebuie să fac, evident, soțul meu fiind român și matematician avea o carte și urmărea exact ce scrie acolo în carte. Da, pentru mine era așa, am văzut tot tușile, adică toată familia mea îmi spunea cum trebuie să fac și știam bine. Dar totuși, în America ai 6 săptămâni de concediu de maternitate. 6 săptămâni. Mie mi se pare ok, bine, în Franța e 3 luni. Da, ok, bine, 6 săptămâni. Și evident că am muncit până în ultima zi, adică aproape, dar asta este și asta un lucru normal. În China, femeile sunt în câmp până nasc. Adică nu trebuie să fim așa, scuze, spun așa cum e cultura noastră, știți? Nu, evident, eu spun generalități. Nu toate femeile pot să facă așa, da? În general. Apoi am stat 6 săptămâni acasă, a fost foarte frumos și după 6 săptămâni ce să facem? Vedeți, nici nu ne-am gândit cum o să facem înainte. Nu trebuie să ai mașina, casa, tot. Copiii trebuie să facă parte din viața ta și nu trebuie să prevezi totul, că păi nu-i faci niciodată. Și, ok, cum să facem? Totul meu își termina doctoratul și atunci el a fost jumătate acasă și jumătate la birou. Ok. Și eu eram la birou și America era foarte prosperă atunci, a fost înainte de când la bulle internet a eclatat, când bula internet s-a prăbușit. Da? Și mi-au spus la birou, trebuie neapărat să avem nevoie de tine. Deja 6 săptămâni a fost dificil. Și atunci l-au aranjat un birou acasă și aveam și un birou la birou de servicii și făceam drumul întors. Dar știți, în America oamenii sunt foarte stricți pe anumite lucruri. Trebuia evident să hrănesc copilul timp de un an. Adică dacă nu eram o mama nedemnă. Și așa, cum să fac? Știți cum e în America? Era o sală unde toate femeile care erau în aceeași casă ca și mine nu întâlneam ca să ne luăm laptele și discutam 4-5 și așa ne luam laptele, puneam în niște săculețe, puneam data la care l-am, puneam în congelator și în congelator e valabil o lună. Și apoi soțul meu verifica eticheta și așa făceau toți. Adică toate. Adică sunt soluții, dar trebuie să lupți mereu, dar sunt soluții. Și vedeți și asta nu l-am moștenit de la mama mea, care a stat acasă, asta am moștenit din America. Și pentru doamnele de acolo era așa evident și natural și că nici, adică e totuși, vă spun, e dificil, muncești, ai copilul, trebuie să așa, cu laptele, adică e, dar toată lumea făcând asta, nici nu spui problema că e complicat, îl faci ca toată lumea.